Binecuvântat este Dumnezeul nostru, totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție, Împărate Ceresc Mânghietorule, Duhul Adevărului, care pe tine ne ești și pe toate ne împlinești, Visierul bunătăților și Dătătorului de viață, vino și te sălășluiește într noi și ne curățește pe noi de toată închinăciunea și mântuiește bunurile sufletele noastre. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, înjuiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, înjuiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, înjuiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Preasfântă Treime, miluiește-ne pe noi, Doamne, curățește păcatele noastre, Stăpâne, iartă fără de legile noastre, Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel viclean. A Ta este împărăția, puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, Doamne, miluiește, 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 Doamne, miluiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Veniți să ne închinăm Împăratului nostru Dumnezeu, veniți să ne închinăm să cădem la Hristos Împăratul nostru Dumnezeu, veniți să ne închinăm să cădem la Hristos Împăratul și Dumnezeul nostru. Doamne, aud rugăciunea mea, ascultă cererea mea într-o credincioșia Ta, auzi-mă într-o dreptatea Ta. Să nu intri la judecată cu robul Tău, că nimeni din cei nu-i drept înaintea Ta. Vrăjmașul prigonește sufletul meu și viața mea o calcă în picioare, făcându-mă să locuiesc în întuneric ca morții cei din veacuri. Mărnite Duhul în mine și inima mea împremenită în Domnul meu. Adu-mi aminte de zilele cele de mult, cugetat am la toate lucrurile Tale, la faptele mâinilor Tale m-am gândit. Tins am către Tine mâinile mele, sufletul meu ca în pământ însetoșat. De grabă auzi-mă, Doamne, ca slăbit Duhul meu. Nu-ți întoarce fața Ta de la mine, ca să nu mă asemăn celor ce se coboară în mormânt. Fă să au dimineața mi la Ta, că la Tine mi-e nădejdea, arată-mi calea pe care voi merge, că la Tine am ridicat sufletul meu. Scapă-mă de vrăjmașii mei, că la Tine alerg, Doamne. Învață-mă să fac voia Ta, că Tu ești Dumnezeul meu. Duhul Tău cel bun să mă povățuiască la pământul dreptății. Pentru numele Tău, Doamne, dăruiește-mi viață, într-o dreptatea Ta scoate din necaz sufletul meu. Fă bunătate, destârpește pe vrăjmașii mei și pierde pe toți cei ce necăjesc sufletul meu, că eu sunt robul Tău. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aliluia, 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 slavă ție, Dumnezeule! Aliluia, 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 slavă ție, Dumnezeule! Aliluia, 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 slavă ție, Dumnezeul nostru! Slavă ție! Dumnezeu este Domnul și S-a arătat nouă, bine este cuvântat, cel ce vine într-un numele Domnului. Dumnezeu este Domnul și S-a arătat nouă, bine este cuvântat, cel ce vine într-un numele Domnului.
Dumnezeule, după mare mila Ta și după mulțimea îndurărilor Tale, șerge fără de legea mea. Mai virtuos mă spală fără de legea mea și de păcatul meu mă curățește, că fără de legea mea eu cunosc și păcatul meu înaintea mea este pururea. Ție unui am greșit și rău înaintea Ta am făcut, așa încât drept ești sunt cu cuvintele Tale și biruitor când vei judeca Tu. Că iată, pentru fără de legi m-am zămisit și în păcate m-a născut Maica mea, că iată adevărul a iubit. Cele nearătate și cele ascunse ale înțelepciunii Tale mi-ai arătat mie. Stropi-mă vei prisop și mă voi curăți, spăla-mă vei și mai vătos decât zăpada mă voi albi. Auzului meu vei da bucurie și veselie, bucuroase vor oasele cele smerite. Întoarce fața Ta de către păcatele mele și toate fără de legile mele ștergele. Inima curată zidește întru mine, Dumnezeule, și Duh drept înnoiește întru cele din lăuntru ale mele. Nu mă lepăda de la fața Ta și Duhul Tău cel Sfânt nu-L lua de la mine. Dă-mi mie bucuria mântuirii Tale și cu Duh Stăpânitor mă întărește. Învăța voi pe cei fără de lege căile Tale și cei necredincioși la Tine se vor întoarce. Izbăvește-mă de vărsarea de sânge, Dumnezeule, Dumnezeul mântuirii mele. Bucurase va limba mea de dreptatea Ta. Doamne, buzele mele vei deschide și gura mea va vesti lauda Ta. Că de fi voit jertfă ți-aș fi dat, arderile de tot nu le vei binevoi. Jertfa lui Dumnezeu, Duhul umilii, inima înfrântă și smerită Dumnezeu nu o va odisi. Fă bine, Doamne, într-o bunăvoirea Ta Sionului și să se zidească zidurile Ierusalimului. Atunci vei binevoi jertfa dreptății prin nostru și arderile de tot. Atunci vor pune pe altarul Tău viței. Aba trecând o ca pe usași din lăutatea egiptenilor stăpân, Israelitea nu striga, izbăvitorului și Dumnezeului nostru să-i cântăm. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. De multe ispite fiind public, sare către Tine, căutând mântuirea mea. O Maica cuvântului fecioară, de supără și nevoi, mântuiește-mă. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Amarele deasupra drumului ceresc și ai zidit biserica.
și ne miluiește. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Că ne rugăm pentru mila, viața, pacea, sănătatea, mântuirea, cercetarea, iertarea, buna sporire și chivenisire a robilor lui Dumnezeu, părinți, frați, închinători, acestui sfânt locaș și pentru ca să li se ierte lor toată greșeala cea de voie și cea fără de voie. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Că milostiv și viitor de oameni Dumnezeu este, slavă ținață Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Să vii Dumnezeirea Ta.
a supremii de taci în locurilea. Mă rog ție neîncetat, de nevara rocerea izbăvește-mă. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, avându-te, noi scăpare pururea ta, auzim nebiruit fecioară. Scapi-ne voi și mângâie-ne cazuri, bucură scapi pe dosul lumina ta. Și o să vână și acum, de durești de nevoi, însăvește-mă. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Zăcând acum, îndurești timpul mai, nu aflu trupului meu tămăduire, ci rugă-te îndurările tale, de Dumnezeu născătoare, fără de
nicio îndoială, cel mai mic iar binecuvântare de la cel mai mare. Și aici alte cerială niște oameni muritori, pe când dincolo unul care e dovedit că este viu. Și ca să spun așa, prin Avram a dat de cerială și Levi, cel ce nu a de cerială. Fiindcă el era încă în coaptele lui Avram, când l-a întâmpinat, dacă deci de săvârșirea a fi fost prin preoția legiților, căci legea s-a dat poporului pe temeiul preoțiilor. Ce nevoie mai era să se ridice un alt preot după rânduiala lui Melchisedec și să nu se zică după rânduiala lui Aron? Iar dacă preoția s-a schimbat, urmează numai decât și schimbarea legii, căci acela despre care se spun acestea își ia o bârșia dintr-o altă seminție, de unde nimeni n-a slujit altarului, știut fiind că Domnul nostru a răsărit din Iuda, iar despre seminția acestora cu privire la preoți, Moise n-a vorbit nimic. Apoi este lucru și mai lămurit că dacă se ridică un alt preot după asemănarea lui Melchisedec, el s-a făcut nu după legea unei porunci trupești, ci cu puterea unei vieți nepieritoare. Căci se mărturisește, tu ești preot în vean, după rânduia. Iată cum a ajuns glasul salutării ta.
și venisire a robului Dumnezeu, părinți, frate, chinători, acestui sfânt locaș și pentru ca să li se ierte lor toată greșeala cea de voi și cea fără de voie. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Încă ne rugăm pentru ca să fie păzit sfânt locașul acesta, țara aceasta, orașul acesta, țara noastră, toate satele și orașele, de boală, de foamete, de cutremur, de potop, de foc, de sabie, de venirea altor neamuri asupra noastră și de războiul cel dintre noi, pentru ca milostiv, blând și vesne, pe toți să ne fie nouă bunul și viitorul de oameni Dumnezeu nostru și să-ți întoarcă mânia asta cea dreaptă care se pornește asupra noastră, ne izbăvească pe noi de mustrarea lui cea dreaptă și care este asupra noastră și să ne miluiască pe noi. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Amine pe noi, Dumnezeule, Mântuitorul nostru, nădejdea tuturor marginilor pământului, cea celor ce sunt pe mare departe și milostivii noi, Stăpâne, față de păcatele noastre, și ne miluiește pre noi, că milostiv și viitor de oameni, Dumnezeu este slavă ținățăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Slavă ție, Hristoase, Dumnezeule, nădejdea noastră, slavă ție! Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Prea cuvioase, Părinte, binecuvintează! Hristos, adevăratul Dumnezeu nostru, pentru rugăciunile prea curate Maicii sale, cu rugăciunile Sfinților, Slăviților Apostol Petru și Pavel, ale Sfântului Erar Nicolae, ocrotitor acestui sfânt locaș, pentru rugăciunile Sfinților, Drepților, Dumnezeieștilor, Părinții Joachim și Ana, și pentru rugăciunile tuturor Sfinților Săi, ne miluiască să ne mântuiască pe noi, ca un bun și de oameni iubitor. Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru,